Salutare copii! Bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă povestesc despre o poveste de magie și bunătate. Să începem! Într-un mic sat de la poalele munților, copiii așteptau cu nerăbdare sărbătoarea de iarnă. Era o perioadă plină de magie și mister, când zăpada acoperea totul cu un strat strălucitor și aerul era plin de miros de scorțișoară și portocale. În ajunul sărbătorii, copiii s-au adunat în piața satului, unde un bătrân povestitor, pe nume Moș Andrei, le-a promis o poveste cu totul și cu totul specială. Cu ochii mari și inimile pline de așteptare, copiii s-au așezat în jurul focului, iar Moș Andrei a început să vorbească. Într-o noapte de iarnă, cu mulți ani în urmă, în acest sat trăia o fetiță pe nume Ana. Ana era cunoscută pentru bunătatea și puritatea ei. În fiecare an de sărbători, ea împărțea daruri copiilor săraci și aducea veselie în casele lor. Într-o seară, în timp ce se plimba prin pădure, Ana a întâlnit un spiriduș mic și trist. Spiridușul i-a spus că magia sărbătorilor era în pericol, deoarece inima oamenilor devenise rece și egoistă. Fără să stea pe gânduri, Ana a decis să ajute. Cu ajutorul spiridușului, Ana a pornit într-o aventură plină de mister. Au călătorit prin păduri fermecate și au întâlnit creaturi magice, fiecare oferindu-le câte un indiciu pentru a găsi inima magică a sărbătorilor. Pe drum, Ana a învățat despre recunoștință, bunătate și importanța de a dărui fără a aștepta ceva în schimb. În cele din urmă, au găsit inima magică ascunsă într-un loc secret, protejată de un dragon prietenos. Ana a reușit să convingă dragonul să le dea inima, promițând că va răspândi bunătatea și puritatea în tot satul. Când s-au întors, magia sărbătorilor a revenit, iar satul a fost cuprins de veselie și recunoștință. Copiii au învățat să fie mai buni și să aprecieze lucrurile simple, iar Ana a devenit un simbol al bunătății și al purității. Copiii au ascultat povestea cu sufletul la gură, iar la final au promis să fie mai buni și să răspândească magia sărbătorilor în fiecare zi. Moș Andrei a zâmbit, știind că povestea Anei va trăi mereu în inimile lor. După ce a salvat inima magică a sărbătorilor, Ana și spiridușul ei prieten au fost invitați de către un vrăjitor înțelept să exploreze o lume ascunsă, cunoscută doar de cei cu inimi pure. Această lume era plină de creaturi fantastice și peisaje uimitoare, unde fiecare colț ascundea un mister. Așadar, într-o zi, Ana și spiridușul au ajuns la un lac fermecat, unde apa strălucea în toate culorile curcubeului. Acolo au întâlnit o sirenă
pe nume Marina, care le-a povestit despre un cristal magic ascuns în adâncurile lacului. Acel cristal avea puterea de a aduce pace și armonie în întreaga lume magică, dar era păzit de un dragon de apă. Ana, cu inima ei curajoasă, a decis să ajute Sirena și să găsească cristalul. Bineînțeles, și cu ajutorul spiridușului și al Marinei, au reușit să ajungă la adâncurile lacului, unde au întâlnit dragonul de apă. Spre surprinderea lor, dragonul nu era deloc fioros, ci doar foarte, foarte trist și singur. Ana a vorbit cu dragonul și a aflat că acesta păzea cristalul pentru că se temea că oamenii îl vor folosi în scopuri egoiste. Cu blândețe și bunătate, Ana a reușit să-l convingă pe dragon că intențiile lor erau pure și că dorea doar să aducă pace și bucurie. Impresionat de sinceritatea Anei, dragonul le-a oferit cristalul magic. Cu toate acestea, Ana și prietenii ei au reușit să răspândească armonie în întreaga lume magică. Pe măsură ce călătoria lor continua, Ana a învățat multe lecții valoroase despre prietenie, curaj și importanța de a avea o inimă deschisă. Fiecare aventură era o nouă oportunitate de a descoperi frumusețea și magia lumii în jurul ei. Și astfel, povestea noastră a ajuns la sfârșit, dar amintirile și lecțiile învățate vor rămâne mereu cu noi, nu-i așa? Dragii mei, până la următoarea aventură, visează cu ochii deschiși și nu uita că în fiecare zi poate fi o nouă poveste. Cine știe, poate chiar a ta? Ai vrea să afli mai multe despre personaje și despre locuri magice pe care ai putea tu să le întâlnești sau poate am putea să le întâlnim chiar împreună? Te rog, lasă-mi un comentariu dacă vrei ca povestea să continue. Noapte bună!